Coloana de manifestanți a oprit din nou în protest în fața ambasadei Rusiei. Este un eveniment istoric fără precedent. Un protest într-o țară europeană cu drapele americane, cu drapele ale Uniunii Europene în fața ambasadei Rusiei. Protestatarii au cântat imnul național al României, Deșteaptă-te române, în fața ambasadei Rusiei. Acum protestatarii strigă: Putin, nu uita, Moldova e țara ta. Între timp, jandarmii care m-au hărțuit toată seara, vedeți, deși îmi exercit un act jurnalistic, facă o prezentare aici, domnul de la jandarmerie a venit să mă întrerupă, îmi spune să mă pun în mișcare. Evident că mă pun în mișcare, așa cum am pus și la Arcul de Triumf. Toată seara am fost hărțuit de jandarmerie și urmărit, nu știu de ce, nu înțeleg ce au vrut să obțină, fiindcă l-are pe mine jandarmi în această seară. Le-am explicat că sunt jurnalist, că îmi fac treaba mea de jurnalist, dar se pare că ei au o misiune. Cine le-o fi dat această misiune, Dumnezeu știe. Cert este că noi știm cu toții, toată România, că ministrul de interne, Carmen Dan, este secretar a infractorului Liviu Dragnea din județul Teleorman. Știm cu toții că acești jandarmi sunt în subordinea unui ministru de interne care este marioneta unui infractor, marioneta unui condamnat penal. Vă simțiți bine să știți că sunteți comandat de un om care este marioneta unui infractor? Vă simțiți bine? Sunteți un om în uniformă, iubiți legea? Iubiți infractorii? Nu vă plac infractorii? Mergeți, vă rog. Infractorul Dragnea vă place? Relaționați cu biroul nostru. Vă place infractorul Dragnea? Vă place? Vă place infractorul Dragnea? Cum vă simțiți să știți că executați ordine care vin de la un infractor, de la un condamnat penal? Vă simțiți bine seara când mergeți acasă, domnule jandarm? Vă simțiți bine? Îmbrăcați uniforma statului din dragoste de lege și un infractor vă spune ce să faceți. Știți treaba asta? Vă simțiți bine când vă uitați în oglindă dimineața, știind că mergeți la serviciu ca să serviți un infractor? Vă simțiți bine? Am înțeles. Nu vă plac infractorii, dar vă simțiți bine servind un infractor? Ați auzit dialogul? Domnul pe care l-ați văzut este șeful dispozitivului de jandarm care ne-a monitorizat în seara aceasta. Este unul dintre șefii mai puțin înțelegători, având în vedere cum am fost eu hărțuit. Când colonelul Velicu coordona aceste activități, nu se întâmplau astfel de abuzuri. Dar acum, na, unii sunt mai... interpretează legea într-un fel, alții în alt fel, sau primesc ordine. Este foarte posibil ca acest jandarm din spatele meu, ca lui să nu-i placă ceea ce face, dar ăsta e ordinul, nu are ce face. Înțelegeți? E posibil ca acest om, dacă ar fi putut, dacă ar fi fost în civil, să fie alături de noi. Și vă spun eu că 90% așa ar fi fost, pentru că l-ați auzit, nu-i plac infractorii. Dar are ordinele lui. Și ordinele secrete.